Bună seara! So thank you first to Sergio for opening up the room. Mulțumesc lui Sergiu care a deschis întâlnirea din seara asta. And thank you to Roberto. Și de asemenea lui Roberto. Though that was a much too long introduction. A fost o introducere cam lungă. I told him not to say all those things. I-am spus să nu zică toate lucrurile acestea. Anyway, it's a great pleasure to be here with you tonight in Bucharest. Oricum este o mare plăcere să fiu cu voi aici în seara aceasta în București. I've already seen so many friendly faces that I remember from last time. Și deja am recunoscut multe fețe prietenoase de zile trecute când ne-am mai întâlnit. And also from Barcelona. Și bineînțeles cei care au fost la Barcelona. But I'm delighted to be back here now. Și sunt încântată că vin din nou aici. Fantastic. Fantastic. So, you heard a little bit about what I'm going to talk about. Poate ați auzit puțin despre ceea ce voi spune seara aceasta. In fact, I'll go back. We're going. Oh no, excuse me. We're not going to go back. We're going to go forward. O să mergem totuși înainte. There are some hot topics in nutrition today. Există câteva teme fierbinți în nutriție în zilele noastre. And it's going to be my pleasure to make those topics really easy to understand. Și va fi plăcerea mea să vă povestesc despre aceste subiecte pe cât de cât pe înțeles. As you've heard, I've been a part of Neolife SAB for a number of years now. Așa cum știți, fac parte din Comitetul de Consultanță Științifică de câțiva ani buni. And Neolife has a fantastic heritage of scientific excellence. Neolife are o moștenire fantastică de cunoștințe științifice. More than 60 years now. Mai bine de 60 de ani de activitate. The company has been delivering excellent products. De când compania furnizează produse excelente de cea mai bună calitate. Based in nature and backed by excellent science. Care sunt inspirate de natură și sprijinite de știință de cea mai bună calitate. But the scientific leadership that we have avem un leadership științific extraordinar. Is really thanks to our founding member of the SAB, Dr. Arthur First. Și bineînțeles, datorită domnului Dr. Arthur First, fondatorul comitetului. In the field of nutrition, în domeniul nutriției, he was an incredible pioneer. El a fost un pionier, cu adevărat. Because it almost seemed that he had the insight to understand how nutrition and nutrients affects our cells, our body cells. Pentru că el a fost cel care a arătat cum nutriția și nutrienții pot să influențeze celulele noastre. He understood how to feed and how to protect the cells of our body. El a înțeles foarte bine cum să hrănim și cum să protejăm celulele din corpul nostru. So that they would be kept in optimal health. Astfel ca acestea să fie menținute sănătoase. And with Dr. Arthur First and the SAB, the other members of the Scientific Advisory Board, cu domnul Dr. First și ceilalți membri ai Comitetului de Consultanță Științifică, we carry on designing products that deliver the principles of cellular nutrition. Noi continuăm să producem, să gândim produse care se adresează nutriției celulare. So we carry on the understanding of the philosophy of Dr. Arthur First. Continuăm și înțelegem filozofia domnului Dr. Arthur First. Today we all have complementary skills and experience. În prezent avem mult mai multe abilități și experiență. But we share a common dedication. Și împărtășim o dedicare, o implicare comună. To furthering the principles that Dr. Arthur First să ducem mai departe principiile pe care le-a introdus prima dată Dr. First. I've only been involved in nutrition for, well, I hate to admit, but more than 30 years. A long time. Implicată în nutriție, chiar dacă îmi pare rău să recunosc, de mai bine de 30 de ani. Este un timp lung. During my lifetime and my career, the understanding of nutrition has changed an incredible amount. Pe timpul vieții mele și al experienței de lucru, informațiile despre nutriție s-au schimbat într-un mod incredibil. What's new is that we used to think that the DNA and our genes that we are born with control our destiny.
Ceea ce știam noi este informația că genele și ADN-ul nostru ne-ar putea controla destinul. We did not realize what a powerful effect that nutrition and nutrients has on our DNA. Însă nu am înțeles cât de important și ce influență au nutrienții și fitonutrienții asupra celulelor noastre. So, așa că it's a really exciting time to be involved in nutrition. Este un moment foarte interesant să fim implicați în nutriție. Because so much has changed about the understanding. Pentru că se schimbă foarte multe lucruri în înțelegerea conceptelor, noțiunilor. Nutrition is perhaps the biggest environmental factor that can influence our health. Nutriția este poate cel mai important factor de mediu care ne influențează sănătatea. What we strive for is to live a long, healthy life. Ceea ce încercăm noi din răsputere este să trăim o viață lungă și sănătoasă. We want to live a high quality life and not be burdened with disease. Vrem să ducem o viață bună, de calitate și să nu fim împovărați de boală. Because lifespan and health span are not the same. Durata de viață și durata sănătății nu înseamnă același lucru. Nutrition and other lifestyle factors play a big role Nutriția și alți factori de stil de viață au un rol foarte important in giving us an optimal health span. Ca să ne ofere o durată de sănătate optimă. Before we close, you will understand more about how nutrition affects the health of all of our body cells. Până la finalul întâlnirii de astăzi veți înțelege cât de mult influențează nutriția sănătatea celulară. We're all learning every day. It's incredible. În fiecare zi învățăm câte ceva. Este incredibil. But even though we know so much about nutrition and how it affects our health, Cu toate că știm multe lucruri despre nutriție și cum ne afectează sănătatea, countries around the world are still having problems because we are suffering from chronic conditions that are lifestyle related. cu toate acestea, la nivel global există foarte multe probleme de sănătate datorate nutriției. So we're not eating the right things, not the right quality food. Nu mâncăm acele lucruri care sunt corespunzătoare, cele mai benefice, de calitatea cea mai bună. We're not being physically active enough, maybe. Poate că nu facem suficientă mișcare. And of course, things like smoking and drinking too much Bineînțeles, lucruri ca fumatul, băutura, alcoolul, consumul de alcool can take a big toll on our health. au și acestea un impact. At Neolife SAB, we've been talking about these lifestyle diseases for more than a decade. Noi, în Comitetul de Consultanță Științifică, vorbim de aceste boli cauzate de stilul de viață de mai bine de 10 ani. So how things like cardiovascular, heart health problems, cancers, diabetes type 2, why they should not be happening. Despre bolile acestea cronice, cardiovasculare, cancer, diabet, de ce, cum am putea să nu mai apară? But around the world today, the rate of these chronic conditions and chronic diseases is continuing to rise. Însă, la nivel global, incidența acestor boli e în continuă creștere. In spite of what the leading world authorities are saying about how we can prevent these lifestyle diseases. În ciuda recomandărilor organismelor din sănătate, care tot timpul ne avertizează ce să facem să nu ne mai îmbolnăvim. Now, there's been an incredible study that was published just in April in the Lancet. Există un studiu care a fost publicat acum câteva luni, în aprilie, într-o revistă Lancet. This adds more weight to what the leading health authorities have been saying. Care pune și mai multă greutate pe recomandările organizațiilor mondiale din sănătate. So what happened here is that the authors of this publication, astfel că autorii acestui articol, they studied the last 27 years of dietary habits in 195 countries. Au studiat obiceiurile alimentare în ultimii 27 de ani în mai bine de 127 de țări. And they related the dietary habits to the health și au of legat the people. obiceiurile alimentare cu sănătatea oamenilor.
In particular, they singled out 15 different factors that they call diet risk factors. Și au arătat 15 factori dietetici de alimentație pentru riscuri pentru sănătate. So they worked out whether having low levels of something was a problem or whether having high levels of something was a problem. Au arătat problemele care pot apărea dintr-un consum prea mic din anumite alimente sau un consum prea mare din alte alimente. And they linked these dietary factors to poor health and disease. Și au pus o legătură între acești factori dietetici de alimentație și o sănătate mai precară. And they linked these diet factors to causes of death. Și au stabilit o legătură dintre acești factori și cauze de deces. What was very, very shocking was that all around the world, diet-related factors were linked to premature death. Astfel, concluzia ar fi că la nivel global există foarte multe decese cauzate de factori de alimentație. So this is all about the global burden of disease. Acesta ar fi o povară globală de boală. And how this relates to the food that we eat and the quality of our nutrition. Și legătura dintre aceste boli și calitatea alimentelor pe care le consumăm noi. The authors estimated that 20% of all deaths were linked to diet. Practic 20% din toate decesele respective au avut legătură cu o cauză legată de alimentație. It's really quite shocking. Este chiar șocant. But it really substantiates what the World Health Organization has been saying. Astfel au pus un accent mai mare pe recomandările Organizației Mondiale a Sănătății. That we're not eating enough whole foods. Precum că nu se consumă, oamenii nu mănâncă destul de multe alimente integrale. Particularly whole grain concentrates. În special cereale integrale. Fruits and vegetables. Fructe și legume. And healthy fats like omega-3 fats. Și grăsimi sănătoase cum sunt acizi grași omega-3. Now here, aici, what I would say is that all regions in the world were investigated. S-au studiat toate regiunile lumii. And in particular, I've put here the analysis that was made for Central Europe, which includes Romania. Și vă prezint aici analiza pentru Europa Centrală, care bineînțeles include și țara noastră, România. So in this instance, aici, în acest grafic, vedem in this region, the incidence of diet-related factors incidența bolilor legate de alimentație that were attributed were the figure 27% is larger than the global average. Este de 27%, ceea ce este mai mult decât media globală a deceselor cauzate de alimentație. More deaths were attributed to diet-related factors. Deci mai mulți oameni au murit din aceste cauze legate de alimentație. Because the global average was 20%. Pentru că media globală era 20%. But if you look what are the big problems, it's about whole grains. Problemele cele mai mari sunt cerealele integrale. Too few whole grains. Prea puține, mult prea puține. Too few fruits and vegetables. Prea puține fructe și legume. And too few healthy fats. Bineînțeles, foarte puține grăsimi bune omega-3. Like the omega-3, and we also have here like the omega-6. Și acolo UFA înseamnă acizi grași nesaturați, polinesaturați și sunt omega-6, cum ar veni grăsimi bune. They are what we call essential fats. Și sunt așa numitele grăsimi esențiale. But also things like too much processed fats were a problem. Probleme au fost și din cauza unei cantități prea mari de grăsimi trans. Too much sodium and salt. Prea multă sare. And also not enough nuts and seeds. Și de asemenea prea puține alune, semințe, fructe uscate. What we know also from this kind of analysis din această analiză ce putem să mai aflăm is that the kind of positive dietary factors that we have
are associated with a Mediterranean style of diet. Practic, de aici putem trage concluzia că cea mai sănătoasă dietă este cea mediteraneană, care conține aceste principii într-o cantitate destul de mare. So there's a lot of talk today about the Mediterranean diet. În zilele noastre se vorbește foarte mult despre dieta mediteraneană. Again, just looking at Dacă ne uităm la figures in a different way, cifre într-un alt mod, the amount that what we have in all the regions are big nutritional gaps. vedem că în toată regiunea există carențe nutriționale importante. So the daily diets of people is not including enough whole food sources of fruits and vegetables, whole grains and omega-3. Alimentația zilnică a oamenilor nu conține suficiente fructe, legume, cereale integrale și omega-3. These are the amounts that the authors recommend that we eat on a daily basis. Cantitățile recomandate pentru consum zilnic. And these are the amounts that all around the world, on average, we are Avem eating. media globală, ceea ce se mănâncă la nivel global, medie. And here you see the amounts that in your region people are eating. Iată cantitățile consumate în regiunea noastră de alimente. So much too little fruits and vegetables. Mult prea puține fructe și legume. Almost 6 times too low a level of whole Aproape de grains. 5-6 ori mai puține cereale integrale decât ar trebui. And 3 times too little Și de 3 ori mai omega-3. puține grăsime pune omega-3. So it's incredible, isn't it? Este incredibil, nu-i așa? But it seems that we are not finding the right quality of foods. Asta mai înseamnă și că nu găsim o cantitate suficientă de alimente bune, sănătoase. You've heard it so many times before. Ați auzit de foarte multe ori până acum Simple solutions. că sunt soluții simple. So eating more of these whole foods, Să se mănânce mai mult din aceste alimente integrale. being active and keeping a healthy weight. Să se facă mișcare, să se mențină o greutate sănătoasă. So it would seem simple, but it's not happening. Deci e simplu, pare foarte simplu, dar nu se întâmplă. So the rationale behind the design of Pro-Vitality Astfel că motivele, rațiunea pentru care a fost gândit Pro-Vitality, produsul nostru, was to really help people in their daily lifestyle fill the nutritional gaps. ca să umple aceste goluri nutriționale oamenii consumând acest produs. Așa a fost gândit. So our scientific advisory board designed Pro-Vitality Astfel că Comitetul de Consultanță Științifică a gândit acest produs Pro-Vitality to help make it easier să fie mai ușor pentru oameni to have the healthy nutrients and the phytonutrients that whole foods contain. obțină nutrienții și fitonutrienții din alimentele integrale, But also to have a balanced amount of what we call classical vitamins and minerals, precum și o doză rezonabilă de vitamine, like vitamin D and calcium and iron. fier, calciu, vitamina D. This kind of product helps give you an assurance that you are not missing out on vital nutrients and Acest phytonutrients. produs oferă garanția că nu vă vor lipsi acei nutrienți esențiali și fitonutrienți de care are corpul nevoie fiecare zi. Because even for all of us, it's hard to do the right thing every day. Pentru că este foarte greu pentru fiecare dintre noi să facem lucrurile corecte în fiecare zi. Doing the right thing is so important. Getting the right nutrition is so important. Însă, a face lucrurile corecte și a avea o nutriție corectă este într-adevăr foarte important pentru noi. So to feed and protect and repair and renew all of our body cells. Pentru a hrăni, proteja, repara și renoi toate celulele din corpul nostru. So this kind of product helps you with your core nutrition. Acest produs vă ajută cu nutriția de bază. Giving a foundation. Și vă dă fundația pentru o nutriție corectă. And particularly when you combine it with a high quality balanced protein În product, special dacă este combinat cu proteine de calitate, helping give you a healthy energy to seize the day. vă dă energie pentru a face față tuturor provocărilor zilei. Making you be your active best.
astfel că veți avea cea mai bună formă a voastră. We always say you don't have to be a triathlete. Totdeauna se spune, nu trebuie să fii atlet, să fii sportiv de performanță. It's about being the best that you do, the best that you Însă, can. toată lumea trebuie să se simtă cât mai bine se poate, să fie cât mai vioi. And choosing an activity that you enjoy. Și să facă totuși o mișcare care îi face plăcere. It has to be fun. Și să fie distractivă, totuși. You can power your body with healthy nutrition. Vă puteți da putere corpului cu nutrienți sănătoși, Makes a o tremendous nutriție difference. sănătoasă și veți simți diferența. So now I'm going to move on, just get to the, well, just to emphasize, nutrition today, our understanding is that it's more powerful than ever before. Înțelegerea noastră despre nutriție este mai puternică ca niciodată. Because it influences everything about us. Pentru că ne influențează în tot ceea ce facem. Our body cells, and Celulele, the DNA within our body cells. ADN-ul din celulele noastre. And that, at the end of the day, is helping keep us in optimal health. Și astfel reușim să ne menținem într-o stare de sănătate optimă. So now I'm going to get to those hot topics that you heard about. O să mergem spre temele fierbinți despre care am promis că voi vorbi. This is, and I know you will recognize here, Poate o recunoașteți aici, Dr. Ariana doamna Karigi. Ariana Karughi. I'm shocked that she's so much taller than me, Sunt șocată că e atât de înaltă, mai înaltă decât mine. but I realized I did not have Neolife shape when I was growing up. Și mi-am dat seama că nu am crescut, n-am avut neolife shape când eram în perioada de creștere. But last year we were together in Boston, Anul trecut am fost împreună la Boston and just last week we were together at the same big nutrition meeting in Baltimore, și, in the US. și anul acesta am repetat aceeași întâlnire care a avut loc în Baltimore. You can be sure the hot topics were the same. Puteți să fiți siguri că temele fierbinți erau aceleași. Și anul trecut și anul acesta. And the first big area that we're going to talk about Și primul subiect important despre care vom vorbi is how powerful nutrition is to influence the health of our brain. cât de puternic influențează nutriția asupra sănătății creierului. It really is incredible. Este cu adevărat incredibil. But first a little bit about the facts and figures. Mai întâi câteva fapte și cifre. We've always talked about the big four chronic diseases. Noi vorbim mereu despre 4 mari boli cronice, Heart health problems, probleme cancers, cardiovasculare, cancer, diabetes type 2, diabet de tip 2, chronic respiratory problems. boli respiratorii cronice. But right now, there's a fifth major concern, Însă acum a apărut o a cincea provocare și grijă mare. the leading authorities are really getting worried about dementias. Autoritățile din sănătate sunt îngrijorate de dimensiunile acestui flagel, să zicem. And the statistics are quite shocking. Statisticile sunt chiar înfricoșătoare. First of all, what does dementia mean? Ce e totuși demența aceasta? Well, actually, the word itself means deprived of mind, Cuvântul înseamnă că mintea nu mai funcționează bine. losing your mind. Îți pierzi mințile. It's not about putting your keys somewhere. It's not as, you know, if you put your keys somewhere and forget where you Nu put them, înseamnă doar că unde spui cheile, you maybe don't have to worry too much. It happens to us all. că acest lucru se întâmplă tuturor, au uitat cheile pe undeva. Because we are usually very busy people doing lots of Suntem things. foarte ocupați și pierdem lucruri din vedere. But maybe if you put your keys in the fridge, Dar dacă punem totuși cheile în frigider or suddenly forget your son's name, sau uitați numele copilului, fiului noastră, then you have to start thinking there's a problem. atunci trebuie să vă gândiți că e o mare problemă. There are many different kinds of dementias. Sunt mai multe tipuri din această boală numită generic demență. You've heard of, for example, Poate Alzheimer's. ați auzit de Alzheimer, But it's basically a growing concern in the world today. este o grijă în creștere la nivel global. So in 2016, 9 million people in Europe were considered to be living with dementia. În anul 2016 existau 9 milioane de oameni bolnavi de această boală în Europa doar. That could be an underestimate. Și cifra aceasta s-ar putea să nu fie chiar reală, să fie mai mică, raportată, să fie mai mare în realitate. And around the world, 44 million. Iar
Pe tot globul avem 44 de milioane de bolnavi. But the figures are said to, are predicted to really shoot up by 2050. Iar până în 2050 aceste cifre vor crește în mod sigur. And authorities around the world and governments are getting really worried about the financial burden. Iar autoritățile și din sănătate și chiar cele la nivel guvernamental sunt îngrijorate de povara financiară a acestei boli. An estimated cost of 948 billion. Deci în This is in dollars. 2016 era o estimare de 948 de miliarde povară financiară datorită acestei boli la nivel mondial. But what about the cost to families and the problems and the suffering of families? Dar ce zicem de costurile din familie și suferința membrilor familiei? It's a really, really big problem. Este o problemă chiar foarte mare. So, another word, it's really with all of these chronic conditions, it's about thinking about prevention. În cazul acestor boli cronice, întotdeauna trebuie să ne gândim la prevenție, profilaxie. Early on in life. Cât mai curând din viață, în timpuri din tinerețe. Overall lifestyle, but nutrition particularly. Stilul de viață, dar în special nutriția, is very helpful for prevention of all chronic conditions. sunt de mare ajutor în prevenirea unor bolilor cronice. So it's about you, again, being the best that you can. Iarăși este vorba de cum putem fi în cea mai bună versiune a noastră. And to do that, you need this high quality nutrition. Și pentru a fi așa și a obține acest lucru, trebuie să ne folosim de nutriție de cea mai bună calitate. Nutritional scientists know so much now about the different nutritional factors that affect the health of the brain. Nutriționiștii din zilele noastre știu foarte multe despre acei factori de alimentație care au efect asupra creierului. Particularly high amounts of fruits and vegetables. În special cantități mari de fructe și legume. Because they contain phytonutrients like polyphenols. Conțin acei fitonutrienți, cum sunt polifenolii. And also carotenoids. Precum și carotenoizii. But I would point out as well that healthy fats, like I mentioned, the essential fats, Iar factori foarte importanti sunt grăsimile esențiale și grăsimile omega-3. are known to be really important to building and maintaining healthy brains. Care sunt cunoscute și recunoscute pentru menținerea sănătății creierului. Aceste grăsimi bune. So a lot of focus, and we heard a lot in Boston and in Am Baltimore. auzit foarte multe lucruri la Boston și la Baltimore despre aceste subiecte. About the strength of the research with polyphenols Despre cercetările efectuate cu polifenoli. and the performance of the brain. Polifenolii și acțiunea lor asupra performanțelor creierului. So from the Mediterranean style diet, we've always known that din dieta mediteraneană știm dintotdeauna the factors in fruits and vegetables are really protective for the brain. Că nutrienții din fructe și legume sunt foarte buni și protejează creierul. But now we're beginning to understand why. Iar acum înțelegem de ce. And why phytonutrients like polyphenols are really working in the brain. De ce polifenolii sunt atât de utili și lucrează atât de bine pe creier. So a really active area of research. Este o zonă de cercetare foarte activă. So a lot of studies have focused on different polyphenols and how they influence memory. S-au făcut multe studii despre polifenoli și cum influențează aceștia asupra memoriei. And how they influence attention and coordination. Cum influențează atenția și coordonarea. And how they enhance blood flow. Cum cresc circulația sanguină la nivelul creierului. And how they have protective effects on the function of the brain. Și cum protejează funcțiile creierului. So it's all about prevention. Totul se bazează pe prevenție. Another category of O altă categorie phytonutrients de fitonutrienți that we know very well at Neolife pe care îi cunoaștem foarte bine în Neolife are carotenoids, and within that, lutein. Carotenoizii și dintre aceștia accentul se pune pe luteină. We've always known that lutein and carotenoids are good for eye health. Știam dintotdeauna că acești carotenoizi și mai ales luteina sunt buni pentru ochi. But new science has shown that lutein
is very good, which is a carotenoid, is very good for memory as well. Dar în ultima vreme s-a descoperit că luteina are efecte foarte bune asupra creierului, special asupra memoriei. So it's really exciting. Este foarte entuziasmant. At Neolife we have all the products that are so rich in phytonutrients. Noi în Neolife avem produsele care sunt atât de bogate în nutrienți și fitonutrienți. It was almost like the SAB could look into the future. Aproape am putea spune că comitetul nostru de consultanță științifică a văzut în viitor. Designing the right products decades ago. Gândind produsele corecte și bune de acum câteva decenii. And also what we know, what is good for the heart is good for the brain. De asemenea știm că tot ce este bun pentru inimă face bine și creierul. So lots of phytonutrients and healthy fats. Nu numai fitonutrienții și grăsimile bune, and physical activity. Ci și activitatea fizică ajută în aceste probleme. So that's the first area. Aici am terminat primul subiect din fierbinte. The research really just shows how powerful nutrition is. Și cercetările, studiile ne arată întotdeauna cât de puternică este nutriția. In helping to prevent prevenirea problems with the brain as we go through life. Creierul, sănătatea creierului. Of course, with other lifestyle factors. Bineînțeles, împreună cu alți factori de stil de viață. So now the second big area is something here we have in green, the microbiome. Al doilea subiect este microbiomul. Who's heard of that? Cine a mai auzit despre această noțiune? Din microbiom. Again, it's something that we didn't know about 30 years ago. Un lucru despre care nu prea știam și se vorbea cu 30 de ani. Since we were able to analyze, first of all, human DNA. De când am fost în măsură să analizăm, în special ADN-ul uman, and then the DNA of the microbes that we live with. Și bineînțeles ADN-ul microbilor împreună cu care noi trăim. We have a whole new area of science. Practic s-a descoperit un nou domeniu științific. It's all about the microbes or the bugs that live with us. We're in an ecosystem with them. Noi practic ne aflăm într-un ecosistem cu niște microorganisme care sunt pe noi. So I mean bacteria, virusi, bacterii, they're all microbes. Toți sunt microbi. They live on our skin. Trăiesc pe pielea noastră. And they live in a big way. Many of them live in our digestive Multe din system. aceste organisme vii trăiesc în interiorul nostru, în sistemul digestiv. But also in our respiratory system. De asemenea, în sistemul respirator, în plămânii avem. In each part of our body we have particular microbes. În fiecare parte a corpului avem anumite microorganisme. Microbi. So many different kinds in our digestive system. Sunt însă foarte multe tipuri în sistemul digestiv. And scientists have analyzed this in great detail, what we have. Și oamenii de știință au analizat în detaliu compoziția acestor microorganisme din interiorul nostru. With this area that we call the microbiome, toate aceste microorganisme le numim în mod generic microbiom. We're starting to think that we need to rewrite the biochemistry books. Practic începem să rescriem cărțile de biochimie. We live in harmony with these microbes. Noi trăim în armonie cu acești microbi. We do a lot for them. Noi facem multe pentru aceste vietăți. They do a lot for us. Și acestea la rândul lor fac multe pentru noi. They take our foods and produce substances. Ei au din hrana noastră și produc substanțe that can help them, care le ajută, but help us. Dar ne ajută și pe noi în același timp. For example, de exemplu, you have microbes. Aveți și avem microbi that produce something called butyrate. It's a fatty acid. Oh, it doesn't matter what it's called. It helps, it gets absorbed into the blood and it helps lower cholesterol.
Deci, aceste microorganisme absorb grăsimile în exces din sânge și reduc nivelul colesterolului. Some microbes also help us use vitamins. De asemenea, unele microorganisme ne ajută și produc vitamine. But what's clear from the research today Dar ceea ce este clar din cercetare în zilele noastre is that when we have a very bad diet, este că atunci când avem o dietă necorespunzătoare, we have a very different pattern of microbes in our digestive system. Avem un alt model de microbi în sistemul digestiv. And that pattern that we get when we eat processed foods or junk foods, care apare, de exemplu, atunci când mâncăm mâncare de proastă calitate, grăsimi procesate, doesn't benefit our health as it should. Care nu ne ajută pentru sănătate așa cum ar trebui să ne ajute o alimentație sănătoasă. When we have When we have a very good healthy diet, Când consumăm o dietă sănătoasă, o alimentație sănătoasă, we have a pattern of microbes in our digestive system. Avem un model de microorganisme în sistemul digestiv that gives us a lot of health benefits. Care ne oferă foarte multe beneficii pentru sănătate. Why is that important? De ce este atât de important? Well, something else to explain here. Ar mai fi ceva de explicat aici. Have you all heard of being hungry and angry at the same time? Ați experimentat sau ați auzit vreodată ați fi foame și ați fi supărat în același timp? It happens to all of us, doesn't it? And it's because our digestive system communicates so actively with our brain. Sistemul nostru digestiv comunică activ cu creierul nostru. Some say it's the second brain. Unii denumesc sistemul digestiv. The digestive system is the second brain. Sistemul digestiv ar fi al doilea creier al nostru. Or at times it's like it's the first. Dar de multe ori este primul. So we live in harmony with our microbes. Cu flora din intestin. They work with our immune system. Ei lucrează și ne ajută la imunitate. To send so many signals around our body. Trimit semnale în corpul nostru. So it's really important to have a healthy balance of microbes. Deci este foarte important să avem un echilibru al microbilor din sistemul intestinal. Because it keeps our immune system healthy. Pentru că mențin și sistemul imunitar într-o stare bună de sănătate. But there are different ways that our digestive system talks to our brain. Însă sunt mai multe feluri prin care sistemul digestiv vorbește cu creierul nostru. There's also a direct nerve communication. Există o comunicare directă printr-un nerv. And also we have chemical messages. Avem mesaje chimici care comunică. So neurotransmitters. Neurotransmitători. Like the feel-good factor serotonin. Cum ar fi, de exemplu, serotonina, care este un factor care influențează o stare de bine. It's amazing that we have a lot of serotonin in the digestive system. Este uimitor că se produce foarte multă serotonină în sistemul digestiv. And another thing to say is ar mai fi de spus că the vagus nerve, the nerve, it actually 90% of signals go up to the brain. 90% din semnale se duc către creier. And only 10% și doar 10% coboară de la creier spre sistemul digestiv. So how you feed your digestive system is really important. Deci cum ne hrănim sistemul digestiv este într-adevăr foarte important. It makes an incredible difference to how face you feel. O diferență incredibilă. So what we're starting to say now is you are what your microbiome eats. Voi sunteți ceea ce mănâncă microbii voștri. 30 years ago we used to say you are what you eat. Acum mai mulți ani se spunea ești ceea ce mănânci. Because these microbes produce so many beneficial substances. Pentru că aceste microorganisme produc foarte multe beneficii pentru corp.
Many of these beneficial substances also come from polyphenols Multe din aceste beneficii provin din polifenoli, acțiunea polifenolilor. and other phytonutrients Este un fitonutrient that we get from a whole food pe diet. care le putem, fitonutrienți pe care le obținem dintr-o alimentație bazată pe alimente integrale. So I think now you begin to see why we're so excited about the range of products that we have at Neolife. Poate că acum înțelegeți când sunt eu așa entuziasmată despre gama de produse pe care o avem la dispoziție în Neolife. Because we really do have Pentru că noi chiar avem products containing nutrients that help shape the microbiome. care conțin nutrienți care ne pot ajuta să ne formăm microbiomul. And of course, talking again about the polyphenols. Iar revin asupra polifenolilor. Here again is Ariana. Aici este Ariana, Still taller than me. And bineînțeles mai înaltă ca mine. I actually look even smaller on this one. Aici are și mai mică în poza aceasta. But we have at Neolife, we have 20 years of intense research on Avem 20 polyphenols. de ani de cercetări intense, studii pe domeniul polifenolilor. So in the 80s and the 90s, În anii 80 și 90, our company knew a lot already about polyphenols. compania noastră știa destul de multe lucruri despre polifenoli. Now it's become a hot topic. Iar acum acesta este o discuție fierbinte, o temă fierbinte. Polifenolii se vorbește foarte mult despre ei. So this is why we're so excited to have this foundation of products. De aia sunt eu atât de entuziasmată că avem produsele astea de bază. We've always known, of course, more fruits and vegetables is a good thing. Întotdeauna, cu cât mai multe fructe și legume, reprezintă un factor de sănătate pentru noi. We're now understanding more about why, Pentru că acum exactly noi why. înțelegem de ce sunt atât de benefice aceste fructe și legume. So as you know, I'm just going to now go through some examples of the fantastic products that we have. Prin niște exemple de produse care conțin fitonutrienți. These products were not made recently, they were made Produsele astea nu sunt in the recente. 80s and the 90s. Sunt din anii 80, 90. Thank you. They're still as valid today as they were then. Sunt la fel de valabile astăzi cum erau acum 30 de ani. So science has substantiated even further their value. Și știința le-a arătat și mai mult valoarea. And here, just to mention, carotenoid complex. Aici să vă menționăm complexul de carotenoizi aflat în produsul nostru, carotenoid complex, Does contain lutein. care conține luteină. Moving on to Și trim. apoi ne ducem către tren. An incredible diversity and density of polyphenols. O incredibilă diversitate și densitate de polifenoli. That is what creates a good diversity with your microbiome. Acești polifenoli, diversitatea lor, vă ajută în crearea unui microbiom divers. So those microbes that live in harmony with you, they Așa work că with microbii polyphenols care trăiesc în armonie cu voi beneficiază mult de pe urma polifenolilor. to produce beneficial substances Astfel că acele microorganisme vor produce pentru noi substanțe benefice, that then help our health. care ne ajută pentru o stare bună de sănătate. Numerous examples. Sunt numeroase exemple. So too many to Prea multe să le enumerăm acum pe toate. A lot was spoken at the conference about protection of the brain. Foarte multe s-au discutat la aceste conferințe despre protecția asupra creierului, a polifenolilor. And a lot of talk about individual polyphenols like anthocyanins, S-a vorbit foarte mult despre antocianine or for example allergic sau acid, acizi alergici, but also de asemenea resveratrol. despre resveratrol. Is a lot of research Multe studii associated with protective health, care protective effects on the DNA. arată efectele de protecție asupra ADN-ului exercitate de acești polifenoli. And you know about botanical balance. It's a more recent product. Despre produsul Botanical Balance, care e un produs mai recent. It contains two very important polyphenols. Conține doi puternici și importanți polifenoli. We heard a lot at the scientific conference about curcuminoids S-a vorbit foarte mult la conferințele acestea științifice despre curcuminoizi and protection of the brain. și efectul lor de protecție asupra creierului. And
helping with memory and performance. Și beneficiile pentru memorie pe care le oferă. And then, of course, another thing that you can do to shape the microbiome lucru bun pe care îl putem face pentru a ne forma un microbiom bun în organism is to take an actual supplement of beneficial bacteria. să luăm chiar suplimente de bacterii benefice, lactobacilii aceștia, the individual strains that we fiecare tulpină have individuală care este prezentă în produs, in Acidophilus în plus acest Acidophilus plus, they're classical bacteria that we know from a lot of research sunt bacteriile care au fost studiate cel mai mult, helps protect the delicate lining of the digestive tract. că ne ajută pentru a proteja căptușala internă a intestinului. So Lactobacillus and bifidus De exemplu, Lactobacillus bifidus are really well studied for their effects au fost foarte mult studiate on pentru the efectele lor digestive system. asupra sistemului digestiv. And then now to the third area, Și apoi ne ducem către al treilea subiect care a fost discutat la aceste conferințe. this is also a bit like science fiction, Bineînțeles, asta poate părea științifico-fantastic, but it's real dar este real. and it's solid science. Și este știință pură și solidă. Today, as I mentioned at the start, we understand so much more about how powerful nutrition is. Așa cum am mai spus, în zilele noastre înțelegem și mai mult cât de puternică este nutriția asupra sănătății noastre. How it can influence energy and vitality as we go through life. Ne poate influența vitalitatea și energia cum ne trăim noi în decursul vieții. These are body cells, and we have trillions of these. Noi avem trilioane de celule în corp. Inside, in the core of the cell, you have DNA. În nucleul celular există ADN-ul. And this is a blown-up thing called a mitochondria. Și acolo este un organism numit mitocondrie. We have many of these inside our body cells, these Toate mitochondria. celulele corpului există aceste mitocondrii. It seems that they are very linked. Keeping them healthy is very important for our health and longevity. Este foarte important să avem niște mitocondrii sănătoase în celulele noastre pentru a menține sănătatea și longevitatea. So keeping them healthy for a long time through life. Cu cât le menținem mai mult timp sănătoase, pe mitocondrii, cu atât vom trăi o viață mai sănătoasă. Nutrition and nutrients can help us keep these mitochondria healthy. Nutriția și nutrienții ne ajută să menținem mitocondriile sănătoase și starea de funcționare în celulele noastre. Mitochondria are the powerhouses of our cells. Aceste mitocondrii, practic, sunt centralele de energie din celulele noastre. Where we make our energy. Acolo se produce energia în celulă. So scientists are saying when you have less mitochondria, Atunci când avem mai puține mitocondrii în celule, it can accelerate the aging process se accelerează procesul de îmbătrânire and can be a catalyst for disease. și este un catalizator pentru boală. So you have to treat your cells, all your body cells well. You have to feed them well. Așa că trebuie să ne tratăm fiecare celulă din corp bine, să le hrănim bine. But that's also meaning feed your mitochondria well. Asta însemnând să avem grijă și de mitocondrii, să le hrănim bine. Because your health and longevity depends on Pentru this. că sănătatea și longevitatea depinde de aceste mitocondrii. And another thing to understand, we always talked about membranes of Și cells. un lucru foarte important despre care n-am discutat, dar îl atingem acum, este vorba de membrana celulară. So the outer envelope of all your body cells. Învelișul exterior al tuturor celulelor. But mitochondria also have membranes. Dar și mitocondriile au o membrană. Just like the nucleus in the core of La the fel cell și has a nucleul membrane. celular are o membrană proprie. So nutrients, and particularly essential fats, are important here. Nutrienții, în special grăsimile esențiale, sunt foarte importante în cazul membranelor. We've always been talking about healthy fats, and Vorbim mult despre grăsimi bune, sănătoase. so you need essential fats
to help build healthy membranes. Noi avem nevoie de grăsimile acestea esențiale pentru a avea niște membrane celulare sănătoase. Why does that matter? De ce este important acest lucru? De ce contează? Because healthy membranes let nutrition get into the cell. Pentru că o membrană sănătoasă lasă ca nutrienții să intre în celulă. And help move waste products out of the De cell. asemenea, permit deșeurilor să iasă din celulă. But to be healthy, membranes have to have healthy fats. They have to be built from healthy fats and Pentru a fi sterols. sănătoase, aceste membrane au nevoie de grăsimi bune și de steroli. Many of the nutrients that we eat go through these channels in the membrane. Mulți nutrienți pe care îi consumăm trec prin acele canale din membrane. And there are other ways that things get into the body cells. Sunt alte căi prin care lucrurile pot pătrunde la noi în celulele noastre. Healthy membranes let the passage of nutrients work properly. They are dynamic. Membranele celulare sunt foarte dinamice. Healthy membranes are built from healthy fats. Aceste membrane sănătoase sunt construite, sunt formate din grăsimi bune, sănătoase. Like for example, we get with TNN. Cele grăsimile din care se află produsul nostru TNN. We get essential fats. Grăsime esențiale. From the omega-6 family. Din familia acizilor grași omega-6. We also get sterols. Și de asemenea steroli. Which are also important in the membrane. De asemenea foarte important pentru o membrană sănătoasă celulară. And we've talked a lot about omega-3 salmon oil plus. Am vorbit mult despre salmon oil plus. So omega-3 fats are very important in our body membranes. Pentru că grăsimile acestea omega-3 sunt foarte importante în corpul nostru. So these healthy fats aceste grăsimi sănătoase build healthy membranes. Ne ajută ca noi să avem celule cu membrane sănătoase. Getting back to the mitochondria, revenind la mitocondrii, keeping them healthy through life is important. Să le menținem sănătoase pe toată durata vieții este un lucru foarte important. When you have a lot of these mitochondria, când avem multe mitocondrii, you basically have a lot of energy. Avem mai multă energie. We have a product that actually is looking to achieve keeping mitochondria Avem un produs care ne ajută să menținem mitocondriile sănătoase în interiorul celulelor. But also, dar de asemenea, helping with the membranes of the mitochondria. La menținerea sănătoasă a membranei mitocondriei. So this is actually an incredibly exciting area in science. Este un domeniu științific extrem de interesant. Because scientists are making a direct correlation between how many healthy mitochondria you have. Pentru că știința a stabilit o legătură directă între numărul de mitocondrii sănătoase pe care le avem and how you're staying in optimal health. Și o stare bună de sănătate. So, așa că, if we want our health span, dacă vrem ca durata sănătății to be a long one, să fie una de durată lungă, nutriția can make a great difference. Poate să facă o mare diferență. To whether we achieve this or not. Dacă realizăm acest lucru, putem obține acest lucru sau nu. So, we're starting to have a new understanding of cellular nutrition. Am început să avem o nouă înțelegere asupra nutriției celulare. We realize nutrition is more powerful than we ever thought. Că nutriția este mai importantă decât am crezut noi vreodată. What seems to be key to our optimal health? Ce este cheia pentru o sănătate optimă? Is getting very good amounts of all nutrients, but particularly nutrients from plants. Desideratul este acela să obținem nutrienți cât mai mulți din alimente, dar în special nutrienți din fructe și legume, din plante, de origine vegetală. And taking care to have enough healthy fats in the diet. Și bineînțeles să avem grijă să avem o dietă care să conțină, să fie bogată în grăsimi sănătoase. So these are big areas where I think Neolife is leading the way. Acestea sunt niște domenii importante în care Neolife deține conducerea și arată drumul.
So there's never been a better time to be involved with Neolife. Deci niciodată n-a fost un moment mai bun decât acesta de a fi implicați în activitatea Neolife. So I think the future is very bright for our company. Eu cred că viitorul este foarte bun și strălucitor pentru compania noastră. A great foundation of products. Avem o bază extraordinară de produse. But just to conclude, I would just say that Pentru a concluziona, aș spune you are the ones that make the difference. că voi sunteți cei care faceți diferența. Because applying what we have is what matters in the world today. Pentru că a aplica și a folosi ceea ce noi avem la dispoziție este ceea ce contează acum în lume. So thank you so much for your patience. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru răbdare. It was a long journey. A fost o călătorie lungă. But I think we all made it. Dar cred că am reușit cu toții să ajungem cu bine. Thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult!